Vă salut, Dr. Paul Arga aici. Astăzi suntem solicitați la un accident cu mai multe victime. Vreau să vedeți cât de haotică poate fi scena unui accident rutier, deciziile care se iau contra timp și cel mai important lucru pe care trebuie să le rețineți, cel mai ușor în cazul accidentelor, este să le evităm, în primul și în primul rând. Tudor, mergeți acolo voi doi. Să rămână. Știți cum vă cheamă? Un guler, bine? Un guler, te rog. Cum poți? Bine? Doamna, o să o luăm noi. Puneți un guler aici, dar cum puteți? Cine predăm? Epa, și Ștefan pune o venă aici, bine? doamna de aici? Aici, nu știe cum a ajuns aici, o doare spatele. Bine, venă și merge în EPA, doamna. Și în camion? Unde mai este în camion? În camion mai este? Da, cel de aici, camionul și persoana încarcerată la volan. Da. Pe ea aici o scoatem și o punem în timp, bine? Pe ea o punem în timp acolo. Primul lucru pe care trebuie să-l facem când ajungem la scena unui accident cu victime multiple este triajul acestora. În acest fel putem să prioritizăm tratamentul și evacuarea victimelor. Se descrie o așa numită oră de aur, în care, dacă este nevoie de intervenție chirurgicală, aceasta trebuie să aibă loc în prima oră pentru a avea șanse maxime de supraviețuire. Pentru a fi cât mai ușor pentru toți cei implicați, se folosesc coduri de culoare. Un cod de culoare verde înseamnă că victima se poate mobiliza singură, pe românește poate să umble. Un cod de culoare roșu se folosește pentru o urgență imediată. O leziune amenințătoare de viață trebuie intervenit pe moment. În această categorie intră victimele care au dificultăți de respirație, statusul mental alterat sau absența pulsului la nivelul mâinii. Toate celelalte victime intră la categoria de cod galben, unde pot suferi o anumită amânare. În acest moment aveam o victimă în cod roșu, alta în cod galben, una în cod verde și una care nu eram foarte sigur dacă este galben sau verde, așa că am pus-o de siguranță în galben. Toate aceste lucruri le comunicasem dispeceratului pentru a putea trimite echipaje suficiente la locul accidentului. Doamna, și-o punem în centru. Ștefan, tu pregătește de intubat. Bine. Ketamină, propofol, listenon. Bine? Lasă pe spate pe mâna mea. Încet. Acum băgați-o și asta la altă. Bun. Ce se întâmplă aici? Deci aici o doare mâna dreaptă și spatele. Nu știe cum a ajuns aici. Este șofer în camion. Știu, șoferul în camion intrează conștient pe el, putem să-l vedem mai după. Întindeți-o, vă rog, pe doamna încet. Nu pot să blochez. Știi să-i ziceți cum vă numiți? Cum vă numiți? Știți ce s-a întâmplat aici? Nu știți ce s-a întâmplat? Vă supără ceva în momentul de față? Vine aerul? Umărul drept. Da, vine aerul. Aveți aer? Mă deranjează gulerul, din cauza gulerului. Bine. Cum facem? Solicită să scoate în gulerul. Nu scoate niciun guler. Am chemat acum, mai vine și elicopterul și mai vine o ambulanță. Tudor, evaluare din cap până în picioare, oxigen, vezi o tensiune. În ambulanță.
Prinde acolo din Hai. No, ce vă discutați, mergem la cealaltă persoană. Vedeți acolo. Munca colegilor pompieri este demnă de apreciat, pentru că au făcut o descarcerare ca la carte, au extras prima victimă, cea de cod roșu, din prima mașină, pe care urma să o punem în ambulanța noastră și să facem tratamentul acolo. Monitorizam constant și evaluam periodic celelalte victime pentru a mă asigura că starea lor este în continuare stabilă. Hai că aici ai... Hai, aspirator, da. Bun. Hai, geaca jos, Ștefan, că... În acest caz, prioritar era să ajungem cât mai repede cu pacienta la spital. Însă, nu puteam face acest lucru până la evaluarea corectă a acesteia, tratamentul leziunilor amenințătoare de viață, controlul sângerării, imobilizarea fracturilor și acesteia la nivelul tărcii și doar în acest mod puteam să facem transferul în siguranță cu ea la spital. Am în fața unui pacient cu multiple leziuni, la nivelul feței, la nivelul capului, la nivelul mâinilor și acestea erau doar cele evidente. Cel mai probabil avea leziuni și la nivelul cutiei toracice, la nivelul coloanei vertebrale sau chiar la nivelul abdomenului. Indiferent de ce leziune are pacientul, noi respectăm un protocol care începe cu ABC. A vine de la airway, B de la breathing și asta este prioritar. Din acest motiv am pus primul lucru oxigen, atât în timpul descarcerării și apoi ulterior și în ambulanță, pentru a ne asigura că pacienta primește oxigen. Fără oxigen nu există viață. Următorul lucru este să ne asigurăm că are cale aeriană liberă. Ce înseamnă asta? Tot conductul, începând de la gură, faringe, trahee, să fie liber ca pacienta să poată respira. Acest lucru îl facem în primul rând prin aspirația secrețiilor, în cazul acesta sânge, și apoi introducerii sondei de intubație la nivelul traheei și conectării la ventilatorul mecanic. În acest mod ne asigurăm că pacienta primește aer suficient, îmbogățit cu oxigen, pentru a asigura oxigenarea întregului organism. Înainte să fac această procedură, voiam să mă asigur că ambii plămâni ai pacientului funcționează optim. Acest lucru înseamnă că nu există aer între plămâni și peretele cavității toracice sau sânge, pneumotorace sau hemotorace. Două condiții ce pot apărea foarte frecvent în cazul traumatismelor, mai ales când vorbim de accidente în care forțele implicate sunt foarte mari, cum au fost și în acest caz, mai multe mașini, printre care și un camion. Vă imaginați că violența impactului a fost una mare. Eram stresat? Foarte probabil. Dar tot ce mă gândeam în momentul ăla era ce puteam să mai facem, ce ar trebui să mai facem și cum putem să ajungem cât mai în siguranță la spital și în același timp cel mai repede. Hai, Ștefane, cu nora aia. Când te gândești la un accident rutier, te gândești la pierdere de sânge, la hemoragie. În momentul în care pacientul pierde suficient sânge, o cantitate mai mare de sânge, atunci tensiunea arterială devine nemăsurabilă. Și în acest caz, nu aveam încă o măsurare de tensiune arterială. Cum putem să rezolvăm această problemă? Este să înlocuim sângele pierdut cu perfuzii. Din acest motiv avem nevoie de branule, de căi venoase prin care să administrăm perfuzii, să administrăm lichide calde pentru a conserva și temperatura pacientei în același timp. Dacă tensiunea arterială scade suficient de mult, și când zic scade, nu mă refer că scade la 9/6 sau 8/5, mă refer la o tensiune arterială de 4/2. În acest caz, inima chiar se poate opri. Eram într-o situație delicată în care trebuia să administrăm medicamente care să crească tensiunea arterială și în același timp să preluăm respirația pacientei. Era o luptă contra cronometru în care echipajul se afla în acest moment. Încă o dată vreau să vă reamintesc că cel mai bun lucru este prevenția. Este să prevenim aceste accidente rutiere în care riscurile sunt foarte mari, în care chiar dacă supraviețuiești impactul inițial, se produc o serie de leziuni și injurii care pot să-ți aducă în cele din urmă decesul. Și este foarte important să le prevenim în măsura în care putem și în măsura în care lucrurile țin de noi.
După ce s-au întâmplat, într-adevăr, trebuie să intervenim cât mai prompt. Ăla, mă? Nu-i nimic. Hai că nu poți să le faci toate dată. Eu nu pot să le atașez pe rog manșeta de Sondă? tensiune pe celălalt picior. Manșeta de tensiune la picior, că pui pe celălalt, te rog. Scoatem Andren. Un balon, da? Da. Balon. Balon. Hai. Salut. Sosirea unui al doilea medic la locul intervenției mi-a făcut treaba mult mai ușoară, el putând să se ocupe de celelalte victime și tratamentul secundar de care acestea aveau nevoie. În cazul nostru, eram în fața unui pacient politraumatism prin accident rutier cu traumatism craniocerebral sever. În acest sens, era important să controlăm glicemia, tensiunea arterială, dar și valoarea dioxidului de carbon din sânge, lucru pe care îl controlam foarte ușor cu ajutorul ventilatorului mecanic. E ok, suntem bine, hai. Da? Ține tu și de baloane. Hai. Ține aici, ține tu. Și ții de sondă, da? Și de sondă. O mână de sondă și... Asta, bravo. Și dai un balon, nu foarte... Nu complet. Da, că s-ar putea să și drenăm aici. Știi? Bun. Cheta, mai dă niște cheta, te rog. Mai dai Stai că ne... Nu avem o săptămână aici, așa e? Nu, nu iau să nu avem deloc, meto. Dăm balonul la un pic. Ai nevoie de ajutor? Ceea ce privește primul ajutor al victimelor unui accident rutier, în primul rând trebuie să te asiguri că tu ești în siguranță și să faci vizibilă zona accidentului. Folosești triunghiul reflectorizant, vesta reflectorizantă și luminile de avarii. Da, în această situație chiar poți și este indicat să le folosești. Este important să nu miști victima decât dacă este într-un pericol iminent sau dacă aceasta pare să fie în stop cardiorespirator. Oprește sângerările amenințătoare de viață cu utilizarea garoului și foarte importantă este comunicarea în dispeceratul 112 a numărului de victime și starea acestora. Foarte simplu. Conștiente, inconștiente, respiră, nu respiră, sângerează abundent sau nu. Nu uita că poți să previi hipotermia prin utilizarea foliei termoizolante care se găsește în orice trusă de prim ajutor auto. Obi, eu am desfăcut clopețele. Nu în ultimul rând, prin utilizarea ecografului ne putem uita în cavitatea abdominală, dar și în cavitatea toracică la plămâni să vedem dacă există alte leziuni care trebuie tratate de urgență, leziuni amenințătoare de viață. Mă întoarce și tot o scoate bine. Cum ar se pune asta? Și mâna, Ștefan. Mai aspiri în gură. Da, mai da.